Salutare prieteni și bine v-am găsit la un nou episod din seria noastră de construcție a mapei pentru Euro Truck Simulator 2. Deci, în episodul trecut v-am prezentat harta doar până aici, da? Până la drumul ăsta de țară. De atunci am mai făcut eu un pic aici până m-am plictisit, pentru că nu am mai avut un chef așa mare și nu am mai făcut așa mult. Aici cred că o să las așa asta, nu o să mai fac nimic la drumul ăsta, pentru că nu se observă așa tare. Bun, deci v-am arătat aici, să vă arăt ce am mai făcut aici. Păi, ce am mai făcut, să stăm un pic să mă uit ce am mai făcut aici. Nu știu dacă am mai făcut ceva. Bă, am eliminat ăștia, nu știu dacă în episodul trecut am făcut de aici. Mai țin minte, în fine, oricum, pe aici nu am mai făcut mare lucru, mai trebuie să facem pe aici, prin zona asta. După o să revenim în zona asta, să mai fac o companie aici, ne v-am spus eu. Și aici, Daniel Zafor, asta e pentru Daniel Zafor. Șanțul ăsta nu va rămâne așa, eu drumul ăsta acum l-am făcut doar de formă, dacă cam asta este schița drumului, dar trenul de pe lângă el nu va fi așa, deci va fi drepturi cu șanț, o să văd eu ori, așa o să fie, știi? Bun, deci asta o să fie lungă, asta o să fie până la Belceș, o să fie foarte lungă asta. Deci va fi așa, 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 foarte fain drumul. După care un deal aici, care dacă nu aveți un tir destul de bunicel, nu cred că va urca acest deal. Sau poate, da, poate, nu știu, activați și voi acolo diferențialul și o să meargă. Sau aici, sper să nu se, sper să nu se agațe, știi, dacă am spus bine, din punct de vedere, nu gramatical, ci, nu știu cum să spun. Deci, am mai făcut așa, am mai făcut aici o casă, bam, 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 o casă cu niște cai, oricum nu se văd ăștia din drum, dar, în fine, am mai făcut aici așa, am pus vie, astea care plutesc. Bă, dar astea plutesc tare, stai un pic să le remediem noi aici. Pac, o dăm mai în jos. Lăm frumos pe asta, o dăm mai în jos. Hai să o luăm noi și pe asta. Stă bine? Dacă asta stă bine, asta ce e cu ea? Și asta un pic mai în jos. Pe aici vedem noi, poate mai schimbăm texturile sau le lăsăm așa, văd că aici e destul de frumos. Aici am pus niște buruieni, bun. Aici am pus porumb, da? Aici am pus porumb, aici trebuie să fac eu ceva. Nu știu, se observă din drum. Ia să vă stai puțin cum am pierdut pe aici. Nu știu dacă se observă din drum, ia. Bă, ce asta se observă, doar acum măcar asta să le lipesc și eu, nu știu de ce stau în aer. În fine, ia să pun și pe asta. Și pe asta. Așa. Bun, deci am mai făcut casa asta, pe partea slantă am făcut normal, aici avea țara, ele se lucerne, da? Și eu am pus tot așa acesta, niște flori ceva, cu textură de floarea soarelui și cu niște baloți. Da, și se vede destul de frumos, ea. Deci pe aici, pac, pac, se vede destul de fain. Aici am pus burienile astea pentru că, după cum vedeți și voi aici, tenul ăla de acolo de sus este mai ridicat ca ăsta de aici și nu am putut să fac nimic, am pus niște burieni și nu se observă din drum absolut nimic. Aici am făcut un pic de curbă, ca puțin așa, trebuie să mai prelunge stâlpii, acum am pus așa doar de formă, am multe de remediat pe aici. Am făcut un pic de curbă, așa este și în viața reală. Bun, aici la fel este o casă, dar pot pune un fel de vilă, dar nu foarte mare, nici foarte mică. Am încercat să fac și eu tot așa în mare parte. Aici, normal, în viața reală, nu este această clădire. Este porumb pe aici și nu știu ce mai este. Dar eu am pus asta pentru că se vede frumos din partea asta de drum. Deci se vede destul de bine, nu mai pun copaci, așa o să las. Se vede destul de fain, da? Partea stângă. Aici, pe partea dreaptă, nu cred că o să se vadă casa, clădirea aia de acolo, pentru că mai trebuie să pun o casă aici, da? Unde am făcut eu ăsta? Cred că l-am făcut un pic strâmb. Da, deci am venit cu ăsta de aici. Nu știu ce am făcut eu ia ăsta. Bă, nu contează, doar acum nu stă omul care, asta, copilul, omul care se joacă să se uite toate detaliile. Toate detaliile. Bun, acum
aici am făcut un fel de uliță, da. O să pun niște copaci, cea normal, ulița asta se prelungește, tot se duce încolo. Dar nu o mai fac pentru că nu are rost să o mai fac și pe asta aici. Normal sunt copaci, după o casă pe undeva pe aici, era o casă și tot așa. O să fac un pătrat, uite așa, fac cu copaci. Până pe aici, da? Ceva de gen. Și o să pun niște căpiții de astea de fân, da? Ca să spunem că sunt astea de surgeni, da? Căpiții de surgeni, pot spune așa. După care, la fel, aici o să vină o grădină, după care o să vină un gard de ciment, un pic mai încoace, văd eu cum mă încadrez. Și deci trebuie să mai lucrez la drumul ăsta, pe aici, aici trebuie să fac vale, da? Deci o să fie o vale foarte mare după un pic de curbă și o să mai vedeți voi. Acum hai să vă arăt ce am făcut pe partea aslantă. La fel, am făcut o căsuță, cu o textură de asta, așa, cu pietre care am găsit și eu la nimerială. Am pus niște vie care nici nu știu dacă se vede din drum, deci... Se vede din drum via... Am pus-o degeaba, deci încarc mapa degeaba, așa cu detalii, dar nu se vede nimic, știi? În fine, lasă să fie acolo, să nu fie așa gol, să fie urât. Am pus aici o mașină, break. Și cred că e Opel. Nu știu de ce, dar eu cred că este Opel. Asta Opel Insigna model break, zic eu. Aici am pus la fel unde asta cu baluți, normal aici în viața reală este un fânar. Bun, aici la fel am pus o șură, să spun așa. În viața reală tot așa este, am pus niște baloți pe aici, în viața reală la fel. Normal aici este un fântână unde este gardul ăsta, ăsta, de aici așa. Este o fântână, dar nu am avut cum să... Pentru că nu am fântână, da? Dacă aveam fântână, puneam aici și încolo mai la deal. Bun, la fel, am mai făcut aici o casă care aparține tot acestei, deci șura aparține acestei case, da? Bun, la fel ce am mai pus pe aici, buruieni. O livadă am făcut. Bun, după vine gardul ăsta din beton sau bolțar, nu știu, eu am vrut să găsesc unul de beton fain, dar nu am găsit niciunul mai fain, așa. Și l-am pus și eu pe ăsta, așa, normal este de beton în viața reală. Aici am pus o casă de asta mai de țigani, așa, normal. Casa în viața reală este mult mai mică, deci mai joasă. Dar dacă o bag pe asta mai în pământ, așa să spun. O stă urât. O stă urât. O las. O las așa. Altă casă mai potrivită, așa nu am avut, de fapt. Erau, dar mi-a fost lene să caut. Am pus aici la fel, încă o căsuță cu o rezoluție mai, cu o calitate mai proastă, pot spune așa, deci nu este bine așa detaliată față de casa asta. Sau casa asta, da, deci asta e casa, da, cred că e casa. La fel am pus ca un fel de fânar aici, aici este o casă bătrânească, deci astea tot acestei curți aparține. Și până aici, până unde se termină gardul ăsta, nu știu dacă l-am făcut eu direct, dar nu l-am făcut direct. Ceva de gen așa. Bă băieți, cam asta a fost de clipul de astăzi. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați like și să vă abonați dacă sunteți noi. Și deci în episodul de astăzi v-am prezentat harta și ce o să mai fac eu. Până data viitoare, v-am salutat. Acum apasă tare pe accelerație. Mașina asta e unică, nu găsești comparație. Scoate 407-le, ne vedem pe stradă, trage bine. Și pe uscat și pe zăpadă.